Ce faceți? Eu sunt Amalia și astăzi sunt foarte răcită. Cred că știți cu toții cum e cu răceala. Așa sunt eu astăzi. Nu mai pot, de 3 zile în continuu sunt tot mai răcită. Nu știu de ce, dar toată lumea se răcește la timpul ăsta. E 26 ianuarie și e zăpadă afară, e frig, e urât. Și de aia cred că toți ne răcim. Scuzați cum vorbesc astăzi, dar nu pot să vorbesc altcumva în afară de așa. Astăzi vreau să vă arăt ce fac eu când sunt răcită și ce am lângă mine când sunt răcită și de astea. Să începem. Prima dată, cutia cu medicamente. Și începem cu ibuprofen. Așa. Faringosept. Așa. Rofedex. E rău să nu luați așa ceva în viața voastră. Așa. Mai avem și scuze, dacă face figur tableta mea din cauza încărcătorului. Mai avem amoxicilina. Alt medicament rău. Bine că la asta nu-i se simte gustul. Pentru că știu eu că dacă s-ar simți, nu v-ar plăcea. Pentru că eu, când eram mică, nu le puteam înghiți. Năsic pentru spray pentru mucoase. Și am terminat cu medicamentele. Acum să vedeți ce mai am lângă mine ca să nu mă mai ridic din pat și așa. Bineînțeles că o batistă, bineînțeles, pentru că cred că oricine care pentru că oricare care este bolnav și nu se prea poate ridica din pat, adică e așa de lene încât să se ridice din pat, normal că are batistă. Așa, și mai am și șervețele de la Elefantul Verde, batiste nazale. Așa, mai am un Danone, pentru că de orice posibilitate, pentru că, na. Așa, mai pot să am și biscuiți. Îi mănânc, sunt foarte buni. Nu știu dacă mâncați, dar sunt buni. Eu îi mănânc și dacă sunt răcit. Bineînțeles că dacă sunteți răciți, să mâncați foarte multe lichide, cred că știți și voi asta, dar cel mai bine ar fi să mâncați supe, ale sunt cele mai bune. Am aici și scuze, am aici și compot, pentru că e bun și compotul la răceală. E foarte bun pentru mine, e foarte bun. Așa, mai am și banane.
Sigur că bananele astea vi se par foarte black, cum pot mânca așa ceva și nu știu ce, dar sunt foarte bune, sunt cele mai coapte banane și mie doar de astea îmi plac, nu îmi plac celelalte verzi. Așa, mai am niște mandarine, am avut încă 2, dar le-am mâncat. Scuze. Deci, mandarine și apă. Apă la goară. Cu lămâie, mie doar asta îmi place. Cea cu lămâie. Cealaltă nu-mi place deloc. Bine, poate puțin și aia cu căpșuni. E bună. Așa. Puteți mai avea la îndemână și laptopul. Sau nu știu ce se vede. Așa, laptopul. Mai puteți avea și televizorul. Vede? Bineînțeles că și televizorul și telefonul. Pentru că dacă vă plictisiți, mergeți și faceți-vă un ceai. Eu nu pot să merg acum, dar o să merg să fac un ceai. Faceți-vă ceai și dacă faceți febră cumva sau așa, faceți-vă flecție cu oțet și cu apă și o să vă treacă. Cam atât pentru astăzi, cred că v-a plăcut la cei bolnavi, pentru că știu în ce situație sunteți și voi, cei care sunteți, bineînțeles. Sunteți, cred că la fel ca mine și eu la fel ca voi. Asta a fost video meu de astăzi. Îmi pare rău că nu am mai postat în ultima vreme, dar nu am mai putut pentru că am fost în timpul școlii și în weekend nu am fost acasă și multe alte chestii. Deci, dacă sunteți bolnavi, nu uitați, purtați pijamale, luați-vă ceva călduț, o pătură, o plapumă, și să nu uitați să aveți capotul lângă pat, pentru că dacă vreți să mergeți la baie sau undeva, trebuie să le aveți cu voi. Sper că v-a plăcut și nu că aș fi o expertă, dar eu cred că așa e bine. Sper că v-a plăcut. Bye!